Live to tell about it. Exactly, yeah. Dan Olaru from Moldova. Arcașul moldovean Dan Olaru are deja în palmares 2 medalii prețioase. Mai întâi în 2012, când avea 15 ani, a cucerit bronzul la campionatul european de seniori de la Amsterdam, reușind astfel o calificare miraculoasă la Jocurile Olimpice de la Londra. La 4 ani distanță, Dan s-a vrednicit și cu medalia de argint la campionatul mondial de tineret. La Ankara, el a învins reprezentanțe Germaniei, Franței, Spaniei și Ucrainei, iar în meciul decisiv pentru titlul suprem i-a cedat italianului David Pasqualucci. Marea provocare rămâne însă o nouă prezență la Jocurile Olimpice. Nu știu cum va fi mai greu sau mai ușor, deoarece totuși toți se gătesc pentru calificări și pentru competiția aceasta și deja, nu știu, văd că din an ce trece se ridică la un alt nivel, știți, e din ce în ce mai greu să intri în primii în topul cel de sus, pentru că apar tot felul de tehnologii. Pentru a ajunge și la Rio, Dan Olaru va avea la dispoziție 2 turnee de calificare. La sfârșitul lunii mai va avea loc campionatul european de la Nottingham, unde doar primii 3 clasați vor obține calificare la Olimpiadă. Apoi, la mijlocul lunii iunie, Turcia va găzdui Cupa Mondială de Tir, unde se vor pune la bătaie alte foi de calificare. Chiar dacă în Antalya vor fi temperaturi ridicate, Dan speră să fie și vânt. Mie îmi place când e vânt, deoarece e mai greu pentru toți și știu să trag în vânt. Discipolul antrenoarei Irina Cecalova își aduce aminte cu entuziasm de Jocurile Olimpice de la Londra, unde a fost cel mai tânăr participant al competiției și portdrapelul Moldovei la ceremonia de deschidere. Dan a ocupat locul 9, reușind 2 victorii de senzație în fața 2 sportivi mult mai titrați din Statele Unite și Marea Britanie. Atunci a însemnat pentru mine totuși cea mai importantă competiție, pentru că la mei 15 ani, într-un fel, da, deja aveam un bagaj de cunoștințe în planul sportiv, dar totuși, nu știu, Olimpiada se socoate mai presus de toate. Nu știu, ca să fii campion undeva trebuie să ai dorință, dar și mult contează încrederea în sine. Fiecare sportiv trebuie să lucreze singur asupra lui, deja încerci acolo, nu știu, mai aplici un fel de tehnici, să te, nu știu, mai liniștești, să te mai concentrezi. Păi eu am ales acest sport, nu știu, deoarece când am început să-l practic, mi se părea ceva interesant. Dan Olaru face tir de 8 ani la poliglonul de la Dinamo. El este student în anul 1 la Facultatea de Drept a Universității de Stat din Moldova.